Dragi prieteni, am revenit în direct, sunt Valentin Cismaru. Vă propun să continuăm discuția noastră despre cât de atractive sunt acțiunile la bursă și ne vom concentra asupra OMV Petrom, Fondul Proprietatea și Google. Invitatul meu, după cum v-am spus la începutul emisiunii, este Ciprian Bârsan, senior trader în cadrul SSIF Transilvania Capital. Bine ai venit, Ciprian! Bine v-am găsit! La Money Makers. Bine v-am găsit! Ciprian, prima temă și îți propun să facem așa, o trecere în revistă, să nu stăm foarte mult pe fiecare emitent în parte. Începem cu OMV Petrom, da. Are codul bursier SNP. Simbolul bursier este SNP. Da. Ce face SNP OMV Petrom? S-au întâmplat două lucruri majore în opinia mea. Pe primul trimestru profiturile în creștere cu 5%, iar recent Fondul Proprietatea a vândut acțiuni OMV Petrom. Acțiunile au fost cumpărate de către SIF Oltenia. Au fost cumpărate la un preț de 0,39 pe acțiune. Cred că cei care ne urmăresc vor putea vedea câțiva indicatori despre OMV Petrom. Deci putem insera câțiva indicatori despre OMV Petrom. Cum ne comentezi acest preț de tranzacție pe care FP l-a obținut pe Petrom? Vorbim de cei... De 0,39 RON pe acțiune. În tranzacția cu SIF5, cu SIF Oltenia. Ce se întâmplă? La această ofertă au avut acces doar investitorii instituționali. Dacă oferta ar fi fost făcută pentru toată lumea, cu alte cuvinte, și investitorii de retail, și instituțional, și toată lumea să poată contribui, lucrurile ar fi stat cu totul altfel și probabil ar fi reușit să vândă toată cantitatea. Adică un preț mai mare? Eventual un preț mai mare. Eu zic că în primul rând am fi avut posibilitatea să vândă tot pachetul. Ei au vândut dintr-un miliard de acțiuni pe care doreau să le vândă, au vândut doar 600 de milioane. Cu alte cuvinte, 60% din ceea ce și-au propus să vândă au reușit să vândă. Prețul nu este, hai să spunem, foarte strălucit, foarte bun pentru Petrom. Petrom e în continuare cea mai mare companie din România. Este compania care aduce cele mai multe venituri la bugetul de stat. Este un angajator de top în România. Petrom este, aș putea spune, cea mai de succes poveste din programul de privatizare a companiilor de stat din România din decembrie 89 până în momentul de față. Le spunem celor care ne urmăresc că prețul de ieri a fost 0,4060. Prețul de referință. Da, s-a închis în 0,4060. Și a avut o variație de preț în ultimul an între un preț minim 0,3275 și un preț maxim de 0,4750. Iar Petromul acum, la nivelul astea de preț, e tranzacționată la un PER de 6 și un indicator numit profit pe preț de 16,6%. Acest indicator, dragi prieteni, îl puteți compara cu rata dobânzii, să zicem așa. Profit pe preț vă arată cât profit vă produce acea companie pentru prețul pe care l-ați plătit pe acțiune. Da, sunt niște indicatori de analiză fundamentală. Da, și mai avem, numai puțin, Ciprian, și mai avem un indicator preț pe valoare contabilă, de 1,01 și aici aș vrea să le comentez celor care ne urmăresc că, conform unei școli de evaluare fundamentală, dacă prețul acesta pe valoare contabilă e doar de 1,01, e mai mic decât 1,3, acțiunea e într-o zonă în care n-a intrat încă într-o zonă speculativă puternică. Un preț mai mare de 1,3, un preț deci mai mare decât valoarea contabilă cu peste 30%, începe să dea semnale că acțiunea intră într-o zonă speculativă puternică. Bineînțeles că această presiune speculativă poate fi susținută de creșterea companiei și așa mai departe. Eu vreau să introduc pe cei care ne urmăresc în detaliile business-ului tău. Foarte frumos. Indicatorii pe care tocmai am menționat ne arată că compania în momentul de față este stabilă. Acum, ce se întâmplă? În ultima perioadă de tranzacție, când spun ultima perioadă, ultimele 2 săptămâni, așa, la modul aproximativ discutând, au fost tranzacții destul de mari, destul de volatilitatea companiei a fost mare, cum spunem noi. Ei, în contextul ăsta avem un SNP destul de activ. Evoluția prețului de la începutul anului, poate chiar finele anului trecut, începutul acestui an, a mers în principiu într-un canal. Nu a avut aprecieri sau deprecieri semnificative acest simbol.
Compania n-a avut lichiditate foarte mare, iar lucrurile au mers, cum le spunem noi, în range. Ei, ultimele zile, tranzacția pe care a făcut-o Fondul Proprietatea cu, mă rog, bănuiesc că telespectatorii știu sau dacă nu știu, le spunem acum, 20% din Fondul Proprietate este reprezentat de compania SNP Petrom. 20% din această companie sunt acțiuni Petrom. Ei, Fondul Proprietatea a hotărât să vândă 1,11% din capitalul social și l-au făcut la un preț, au vrut să fie, mă rog, nu știu, o chestie mai elitistă, nu știu de ce s-a luat hotărârea asta, dar e clar că doar SIF 5 a reușit să cumpere, sau printre cei care au cumpărat a fost SIF 5. Dacă ai adus în discuție Fondul Proprietatea, propun să trecem și la Fondul Proprietatea. Mai spui ceva de OMV? Nu, la cât de atractivă e în momentul ăsta? Mie mi se pare că e o companie evaluată și, dragi prieteni, rețineți că ceea ce comentăm noi aici nu reprezintă recomandări de investiții, că istoricul de preț și al creșterilor înregistrate nu reprezintă o garanție a viitorului. După cum spuneam, hai să trecem să vorbim puțin de Fondul Proprietatea. Da, sunt opinii personale și nu trebuie interpretate ca recomandări de cumpărare sau vânzare. Dacă doriți să investiți în acțiuni, trebuie să vă consultați cu brokerul la care vă deschideți un cont, la firma de brokeraj la care vă deschideți un cont. Rapoartele de analiză generate. Cercetați rapoarte de analiză, cercetați un consultant de plasament, stați de vorbă cu un consultant de plasament care trebuie să vă stabilească un profil de risc, să vă structureze un portofoliu și așa mai departe. Îți propun să facem chiar o emisiune pe tema asta, cap-coadă, ca să lămurim lucrurile. Să știi că am avea foarte mult de discutat, pentru că foarte mulți tranzacționează fără o strategie, tranzacționează în spiritul turmei. E foarte, foarte mult de discutat. Și hai să vorbim de Fondul Proprietatea. Hai să mergem la Fondul Proprietatea. Fondul Proprietatea, de departe, vedeta bursei, înregistrează volatilitate ridicată. Tranzacții pe piața deal însemnate cu aceste acțiuni. Pachete foarte mari de acțiuni pe care Franklin Templeton pe care Manchester Securities le acumulează la această societate. Unul dintre acționarii investitori în Absolut. O serie întreagă de procese în justiție cu avocatul sfârâială care a împiedicat acea răscumpărare de acțiuni care ar fi trebuit să debuteze cu un an în urmă. Programul de răscumpărare de acțiuni. Exact. Dintr-un 1.100.000 de acțiuni cât vor să răscumpere, deja au început programul de răscumpărare. O să te întrerup puțin. Deci programul de răscumpărare, să le dau detalii celor care ne urmăresc, era de 1,1 miliarde de acțiuni, reprezentând 8% din capitalul social al Fondului Proprietatea. Din Fondul Proprietatea, exact. Și ei stabiliseră un interval de preț în care vor face aceste răscumpărări din piață, între 0,2 RON și 1,5 RON. Oricum, prețurile astea nu ne spun nimic. Pentru că prețul de piață e de 0,66 acum, nu? Exact. Și e un interval mult prea larg care să... Eu n-am să înțeleg prețul minim, valoarea minimă, dacă e să răscumpere, să-și răscumpere proprietatea. Probabil l-au dus la nivelul jos minim legal admis, nu? Pentru un astfel de program... Da, probabil. Un astfel de comunicat. Da. Dar hai să mai spunem o chestie. Prețul pe Vuan este de 0,56 la FP. Nu prețul pe book value, pe Vuan. Vuanul calculat la 28 februarie, publicat de către Bursa de Valori București. Am înțeles. Prețul pe Vuan este 0,56. Asta ne arată că atunci când cumperi o acțiune a Fondului Proprietatea, prețul pe care îl plătește este cam la jumătate din valoarea contabilă, să zicem așa, valoarea calculată a portofoliului pe care Fondul Proprietatea îl deține. Am înțeles. Eu înțeles că tu ai spus, am crezut că tu spui de valoarea unitară a activului net. Nu. Da, pe Vuan, valoarea unitară a activului net. Așa. Da. Într-adevăr, dacă e să ne raportăm la valorile strict matematice din contabilitate, în momentul de față, acțiunea Fondul Proprietatea este evaluată more or less la 50% din valoarea pe care ar avea-o matematic. Cu alte cuvinte, cumpere această acțiune la jumătate de preț. Sunt demersuri înaintate, hai să trecem la alt capitol. Sunt demersuri destul de înaintate ca o parte din Fondul Proprietatea să plece la bursa din Varșovia. Este un interes foarte mare și de o parte și de cealaltă. Bursa din Varșovia își dorește emitenți puternici care în care investitorii să aibă interes pentru acei investitori, iar Fondul Proprietatea își dorește să plece la bursa de la Varșovia pentru că este o bursă mult mai mare decât cea locală de aici.
În primul rând vor fi afectați investitorii, intermediarii care tranzacționează în numele unor fonduri de investiții mari, cei care tranzacționează retail-ul care tranzacționează pe fondul proprietar, clar că vor merge în continuare pe intermediarii de aici, pentru că e anapoda să mergi în Polonia când ai posibilitatea să cumperi de aici. Mult interes pentru fondul proprietatea, atât în țară cât și în afara ei. Toate rapoartele care includ fondul proprietatea sau toate rapoartele făcute despre fondul proprietatea stârnesc foarte mult interes pentru investitorii de afară, pentru investitorii instituționali de afară. Cu alte cuvinte, au cumpărat pachete mari. Mulți dintre ei păstrează aceste pachete pentru că știu într-adevăr valoarea acțiunii și... Dar în momentul ăsta există o tendință de corecție pozitivă, negativă pe fondul proprietatea sau îl vezi mențindu-se în zona asta de 0,66? Eu zic că, știți că există acea zicală sell in May and go away, în care și în România mulți ani la rând s-a întâmplat lucrul ăsta. Investitorii au ieșit pe acțiuni primăvară și au revenit în toamnă, sau, mă rog, înainte de a începe iarna. În anul acesta nu cred că vom vedea un sell and May and go away pe piața de capital, vom vedea un an de tranzacționare, o vară de tranzacționare activă. Investitorii vor fi prezenți pe piața de capital în tot parcursul verii. Un an asemănător, vorbesc acum, e o comparație cu piețele de afară. Se preconizează că va fi un an asemănător cu cel din 95, încât pe parcursul unui întreg an, piața de capital s-a apreciat din ianuarie până în decembrie, am văzut creșteri. E posibil să vedem în oglindă același fenomen și în România, pentru că vă dați seama că mai mult sau mai puțin, comparativ cu ceea ce se întâmplă și la nivel economic, piața din România este corelată cu cele de afară. Nu poți să faci notă discordantă și să fie opinie separată față de bursele din Germania, din Statele Unite. Am înțeles. Ce facem cu Google? Google este în perioada asta pe val, mai ales că a circulat o știre legată de George Soros, care a cumpărat acțiuni Google. Google e tranzacționată. În primul rând că Google e o companie care înregistrează creșterea cifrei de afaceri. 2011, 37,9 miliarde de dolari, în 2012, 46 de miliarde, are un ritm de creștere așa de 21-22%. Aproape incredibil. Da, în perioada asta este un business care are aproape un monopol deja, deține 60% din piața de căutări exact, de pe search, internet, pe internet, da. Publicitate pe internet. Google, în afară de acel motor de căutare pe care îl folosim. Iar Google este listată, este tranzacționată, nu? Care e expresia corectă? Pe sistemul alternativ de tranzacționare al Bursei de Valori București. Da, exact. Este tranzacționată. A fost adusă de către Tradeville, societatea de servicii de investiții financiare. Și în perioada asta foarte multă lume a vorbit despre Google, pentru că Soros, un nume, a apărut o informație că Soros și-a întărit poziția pe Google. Prețul este de 3086 de RON, 916 dolari, un PER de 26. PER-ul, chiar și pentru Statele Unite, nu este foarte strălucit. În traducere liberă pentru telespectatorii noștri, asta înseamnă că o acțiune pe care o cumperi astăzi, teoria spune că în 26, în cazul Google, în 26 de ani îți vei recupera investiția. Hai să ne uităm comparativ și oarecum în același domeniu de activitate Apple. Apple a avut o creștere fantastică, după care lucrurile au degenerat. După moartea lui Steve Jobs, lucrurile acolo au luat o întorsătură neplăcută și cotația acțiunii a suferit deprecieri foarte mari. Nu putem face o paralelă între Apple și Google, deși lucrează aproximativ în același domeniu de activitate. Google este alt business, altfel structurat, oferă altceva. Google nu este numai un motor de căutare. Google este o companie care oferă foarte multe produse. Nu are sens să le enumerăm. La nivel de sute de produse. Ultimul produs acum care e în discuție noi e Google Glasses, nu? Ochelarii Google. Exact, ultimul produs. Sunt deja acei ochelari
acea lentilă vei putea naviga pe internet în timp ce faci altceva. Ei, e clar că... Da, am văzut o știre, există o dezbatere, proiectul acesta trebuie discutat din perspectiva securității naționale sau în Congresul American? Da, legislația britanică care se aplică în mare parte, sau mă rog, adaptată la continentul american, se discută în spiritul legii. Dreptul anglosaxon. Exact. Ei, acolo lucrurile nu sunt lăsate așa în voia întâmplării și hai să... Ei, lasă să facă și vom vedea noi după aia ce facem. Cum vedem că se întâmplă în alte zone. Ei, din prima fază a proiectului, încearcă să înțeleagă dacă lucrul ăsta este bun, este rău, dacă afectează securitatea individului. Mă rog, acolo lucrurile sunt mai complexe și evident că orice lucru nou făcut trebuie să întreacă mai întâi pe la tot soiul de comisii și să primească aprobare de acolo. Eu aș mai spune despre Google doar un lucru, că am mai văzut o știre în care se spunea că în România, dintre firmele mici și mijlocii care au business online, lasă în medie, cheltuie ca și publicitate online prin Google aproximativ 10.000 de euro pe an. E o cifră. E o cifră importantă și mai ales arată cum Google, în momentul în care te prinde, ești agățat. Să nu uităm că, într-adevăr, clasamentul despre care vorbești tu sunt incluse, în primul rând, IMM-urile care au câțiva angajați. Da. Ei, un IMM care, să știți că această cifră de publicitate este strâns legată de venituri, de profit, de cifre de afaceri, dar, într-adevăr, statistic vorbind, ne apropiem de $10.000. Asta e, am vorbit despre Google, am vorbit despre SNP, OMV, Petrom și am vorbit despre fondul Proprietatea. Îți propun să ne spui câteva cuvinte despre compania pe care societatea ta a adus-o la Bursa de Valori București pe sistemul alternativ de tranzacționare, despre ProVorbas. Da. Nu? Este prima societate românească. Este prima societate, da, cu capital românesc. Managementul fiind din adusă Italia. pe acest sistem alternativ de tranzacționare destinat firmelor mici, nu? Care vor să obțină capitalul prin bursă. E vorba de IMM-uri, da. E vorba de firme care nu au în spate un background, că știți că ca să te listezi la bursă trebuie să ai un istoric în spate. Ei, această piață ATS este făcută în primul rând pentru aceste IMM-uri care nu au în spate un background, dar care vor să se finanțeze prin intermediul pieței de capital. Într-adăvăr, prima companie care s-a listat pe sistem ATS este ProVorbas. E o companie care oferă servicii de curățenie, management facilities, îi spun ei, și oferă servicii de întreținere și curățenie în companiile mari. Au un portofoliu, mă rog, nu putem spune numele pentru că nu se poate, dar au un portofoliu contracte încheiate cu companii importante cărora le furnizează aceste servicii. S-a speculat o nișă în piață, au găsit loc și au văzut că cu adausuri comerciale decente și cu investiții decente au reușit să-și facă foarte repede loc pe piață. Ciprian, îți mulțumesc mult pentru prezentarea de astăzi și sper ca la o emisiune ulterioară să-l putem invita pe directorul general de la ProVorbas. Sigur că da. Acest proiect. Sigur că da. Dragi prieteni, eu vă mulțumesc că ne-ați urmărit. Vă invit să ne revedem marțea viitoare de la ora 16. La revedere!